Salut și bine ai venit pe canalul meu. Vom rezolva astăzi acest exercițiu. 3 la puterea a doua, demulțit cu 3 la puterea a patra, demulțit cu 3 la puterea a șasea, demulțit și așa mai departe, cu 3 la puterea 50 este egal cu 243 la puterea n. Să determinăm n pentru n natural. Pentru a rezolva acest exercițiu, a afla pe n, avem nevoie de două proprietăți a înmulțirii puterilor. Sau să le notăm aici. Deci, a la puterea m demulțit cu a la puterea n să fie egal cu a la puterea m plus n. Și a doua, a la puterea m, în paranteză totul la puterea n, să fie egal cu a la puterea m n. Iată de aceste două proprietăți să avem nevoie pentru a determina valoarea lui n. Așa, deci, să începem. Observăm că prima formulă, deja o putem aplica, avem puteri cu aceeași bază, deci exponenții 2, 4, 6, 50 se vor aduna. Așa și ne notăm 3 la puterea 2 plus 4 plus 6 plus și așa mai departe, plus 50. Este egal, dar 243 poate să-l putem scrie sub formă de putere cu baza 3? Desigur că da. Cu baza 3, deci fie 3 la puterea a 5-a. 3 la puterea a 5-a. Și asta e 243 și încă totul asta la puterea a n. Am aplicat formula a doua aici. Și aici o să avem 3 la puterea 5n. Deci ne scriem încă o dată să avem 3 la puterea 2 plus 4 plus 6 plus și așa mai departe plus 50 egal cu 3 la puterea 5n. Deci, a doua formulă s-a aplicat și s-a deschis paranteza. Ce am obținut noi? Avem două puteri egale. Bazele sunt egale. Înseamnă că exponenții tot trebuie să fie egale. Deci putem scrie că exponentul acestei puteri egal cu exponentul acestei alte puteri. Scriem acest lucru. Deci 2 plus 4 plus 6 plus așa mai departe plus 50 este egal cu 5n. Deci îl putem determina pe n, împărțind ambele părți la 5. Deci n o să fie egal, linie de fracție, la numărător o să avem 2 plus 4 plus 6 plus așa mai departe 50 și la numitor 5. Egal în continuare. Ce avem noi la numărător? Avem o sumă din numere pari. Putem să scoatem în fața parantezei pe 2. Deci, linie de fracție. Și dăm factor comun pe 2. Deci, 2. Deschidem paranteza. O să avem 1 plus 2 plus 3 plus și așa mai departe. Plus, de la 50 când o scoatem pe 2 în față, să rămână 25. 25. Supra lui 5. Este egal. Ce am obținut acum? Avem în paranteză
o sumă de la 1 până la 25, o sumă Gauss. E simplă, care e ușor se poate de calculat. Deci cum se calculează sumele Gauss? Eu am pus în video precedent, sunt acolo exemple, calcule frumoase, formule. Deci puteți să vă uitați numai decât ca să vedeți ce formule se aplică și ce exemple. Noi să aplicăm formula în exemplul nostru. Deci este egal 2 rămâne în față, demulțit, și aplicăm formula pentru a calcula suma Gauss. Deci avem primul termen, spune formula, 1 plus ultimul termen, 25, și aceasta se mulțește cu numărul de termen. Numărul de termen este 25, supra lui 2. Și tot asta supra lui 5. Este egal. Deci 2 cu 2 se simplifică. Și avem la numărător 1 plus 25. Asta e 26, demulțit cu 25, supra lui 5. Simplificăm 5 cu 25. Aici rămâne 1, aici rămâne 5. Înmulțim 5 cu 26 și asta să fie 130. Iată valoarea lui N. Este 130 și este un număr natural. Un număr natural. Așa. Scriem răspunsul. Răspuns. N este egal cu 130. Exercițiul s-a rezolvat. Mulțumim pentru vizionare. Dacă v-a plăcut, scrieți un comentariu, puneți like-uri, abonați-vă la canal, apăsați clopoțelul pentru a nu rata următorul video. Eu vă spun succes și la revedere!